Salutare tuturor! Din nou vin astăzi cu vești bune și foarte bune. Pentru că, după ce alaltăieri, submarinul rusesc a fost lovit la Novorossiysk, în Marea Neagră, iată o nouă lovitură a forțelor armate ale Ucrainei în adâncime, iar rușii n-au decât să raporteze o navă avariată, o nouă navă avariată. Avem imagini cu submarinul lovit de către drona acvatică Sea Baby ucraineană, prezentate de către cei de la OSINT, noi imagini, foarte, foarte interesant. Acest vas, această navă, acest submarin a fost identificat a fi modelul B-271 Colpino. Logistica frontului ucrainean a fost consolidată cu zeci de drone Ultra, model Ultra, drone care sunt capabile să livreze până la 150 de kilograme de provizii și muniție pe frontul ucrainean. Articolul 5. Fără NATO, jurnaliștii de la Kyiv Independent ne oferă un articol foarte interesant și spun de ce garanțiile de securitate ar putea eșua în a proteja Ucraina, doar menționând acele garanții de securitate echivalente cu articolul 5, dar fără a integra Ucraina în NATO așa cum ar trebui. La final vă prezint hărțile Deep State și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și începem cu această veste. Rusia a raportat o navă avariată în urma unui atac cu drone ucrainene. În noaptea de 17 spre 18 decembrie, adică azi noapte, guvernatorul regiunii Rostov, Yuri Sliusar, a raportat o navă avariată la Rostov-pe-Don, presupusă în urma unui atac cu drone ucrainene. O navă a fost avariată, spune Sliusar, în portul Rostov. Conform rapoartelor preliminare, există victime în rândul echipajului. Informațiile sunt în curs de clarificare. 4 locuitori din Bataisk au avut nevoie de asistență medicală. Ulterior, primarul orașului rus Rostov-pe-Don a raportat că un incendiu a fost stins la un petrolier care a fost avariat de un atac aerian ucrainean. Există morți și răniți. Dimineața, Sliusar a clarificat că 2 persoane au murit în urma atacului asupra navei. Din cauza atacului asupra portului Rostov, o navă de marfă a luat foc, 2 membri ai echipajului aflați la bord au fost uciși, iar alți 3 au fost răniți. Tot în această dimineață, Ministerul Rus al Apărării a raportat că 47 de drone ucrainene ar fi fost doborâte deasupra regiunilor rusești în noaptea de 17 spre 18 decembrie. Să vedem și despre ce navă este vorba. Cei de la Meanwhile in Ukraine au identificat acest petrolier mare rusesc lovit la Rostov-pe-Don. Îl vedeți în această imagine și vedeți și localizarea exactă unde acest petrolier rusesc a fost lovit. Iată, cei de la OSINT ne vin cu noi imagini cu submarinul lovit de drona subacvatică ucraineană, identificat a fi, se pare drept, B-271 Colpino. Îl vedeți în această imagine. Submarinul din proiectul 636.3 Varshav-Nianca din clasa Kilo, lovit de către drona subacvatică ucraineană, a fost identificat așa cum vă spuneam. Evaluarea a fost făcută publică de către Duke BG de pe rețeaua X. Acesta a comparat submarinul prezentat într-un videoclip publicat de canalul de televiziune rusesc de propagandă Zvezda pe 16 decembrie cu alte imagini disponibile publicului cu nave din aceeași clasă, concentrându-se pe schema de vopsire a secțiunii superioare a corpului exterior al navei. Și vedeți în această imagine, sunt mai multe fotografii, mai multe imagini, comparațiile între submarinele 636.3 Varshav-Nianca din flota Mării Negre a Federației Ruse, excluzând submarinul distrus, care a fost distrus, primul submarin distrus Rostov-pe-Don. Da?
le vedeți în această imagine. Mai menționăm faptul că submarinul a fost mutat pe data de 30 octombrie 2014 către șantierele navale ale Amiralității din Sankt Petersburg. A fost lansată pe 31 mai 2016, testele pe mare au început pe 19 august 2016, iar pe 24 noiembrie în același an a fost pus în funcțiune în Marina Rusă. Deci este un submarin relativ, nu relativ, ci chiar foarte nou, de generație nouă. În 2017, submarinul Colpino a efectuat misiuni de luptă în Marea Mediterană, lansând rachete de croazieră asupra unor ținte din Siria. Din 2022, submarinul a fost implicat în operațiuni de luptă împotriva Ucrainei, inclusiv lansări de rachete. Da? Și toate datele despre acest submarin le găsiți în acest print screen. Logistica frontului ucrainean a fost consolidată cu zeci de drone de tip Ultra, care sunt capabile, așa cum ne spun cei de la militar noi, să livreze marfă cu o greutate până la 150 de kg trupelor de pe linia frontului. Wind Racers le-a oferit jurnaliștilor de la BS Force News accesul la noul său loc de producție, unde este asamblat sistemul aerian fără pilot Ultra. Construite la o fabrică din Marea Britanie, aeronavele, da, să și dăm drumul la filmare, pentru că mi se pare foarte interesant. Da? Deci, construite la fabrica din Marea Britanie, aeronavele sunt utilizate în prezent pe linia frontului ucrainean pentru a efectua misiuni critice de reaprovizionare. Alte livrări de drone către Ucraina sunt planificate în următoarele săptămâni. Armata ucraineană operează sisteme Ultra încă din 2023. Ultra are o anvergură a aripilor de 10 metri, deci este o dronă din clasa mare, deci o dronă foarte, foarte grea, o vedeți în această imagine, și a fost proiectată inițial în principal pentru transportul de marfă și logistică. Da? Vedem cum lansează aceste provizii. Poate transporta o sarcină utilă de până la 150 de kg, așa cum vă spuneam, pe distanțe care depășesc 1000 de kilometri. Deci este și o dronă de lungă distanță, o dronă, mai bine spus, cu rază lungă de acțiune. Ca răspuns la cerințele operaționale, Wind Racers intenționează în lunile următoare să modernizeze modelul Ultra pentru a transporta până la 200 de kg pe distanțe de până la 2000 de km, deci și mai performantă decât până acum. Aeronava, o vedeți, vă mai arăt o dată. Aeronava este fabricată aproape în întregime din aluminiu și are un design simplu, menținând costurile de producție scăzute și permițând reparații pe teren. Ultra este echipată cu două motoare, ați văzut cele două elice, și un sistem redundant al controlului zborului, sporind rezistența la defecțiunile echipamentelor și amenințărilor externe. Drona este echipată cu mai multe antene GPS, dar deoarece bruiajul semnalului reprezintă o provocare semnificativă în Ucraina, poate funcționa și folosind antene protejate rezistente la interferențe. Principalul său avantaj este însă compartimentul de marfă. Pe lângă livrarea de provizii esențiale, Ultra poate transporta echipamente de recunoaștere și poate efectua parașutări aeriene de precizie, oferind unităților ucrainene din prima linie opțiuni logistice mai ample decât majoritatea dronelor cu aripi fixe utilizate în luptă. Deci această dronă salvează și foarte multe vieți, pentru că nu mai este necesar ca trupe ucrainene să trebuiască să străpungă liniile și să ajungă în locuri greu accesibile pentru a reaproviziona armata ucraineană. Este proiectată pentru încărcare și descărcare rapidă, iar
podeaua sa modulară de marfă poate fi reconfigurată rapid pentru diferite misiuni. Wind Racers poate produce în prezent până la 10 drone Ultra pe lună și intenționează să dubleze producția în următorii 2 ani. Ce îi se oferă Ucrainei? Articolul 5, fără a intra în NATO, de ce garanțiile de securitate ar putea eșua în a proteja Ucraina, un articol amplu al celor de la Kyiv Independent, din care spicuim. Întrucât Ucraina renunță la speranța de a adera în curând la NATO, aceasta caută următoarea alternativă cea mai bună, garanții de securitate bazate pe articolul 5 al alianței. Zelensky și alți oficiali au fost clari. Orice acord de pace care nu este susținut de forță reală invită la o viitoare agresiune rusească, la fel ca infamul memorandum de la Budapesta, de care ne aducem așa de bine aminte cu tristețe cu toții. În urma recentelor întâlniri de la Berlin dintre oficiali ucraineni, americani și europeni, Washingtonul pare deschis să ofere așa numitele garanții de securitate asemănătoare articolului 5. Cum ar arăta în practică garanțiile de securitate asemănătoare cu articolul 5 nu a fost încă decis, oficialii europeni și ucraineni recunoscând în privat că ei înșiși nu au rezolvat pe deplin această problemă. Cu toate acestea, observatorii occidentali și ucraineni spun că dacă Occidentul nu angajează trupe pregătite de luptă pe teren, garanțiile nu vor descuraja Rusia. Moscova a exclus acceptarea unei oferte de pace prin care trupele NATO ar fi staționate în Ucraina. După cum spune parlamentarul ucrainean Oleksandr Mereșko, Kremlinul va accepta doar un astfel de acord care nu îl împiedică pe cei de la Kremlin în cele din urmă să distrugă sau să subjuge Ucraina. Ce oferă în acest moment Statele Unite ale Americii Ucrainei? Într-o declarație adresată jurnaliștilor după discuțiile de la Berlin, Zelensky a declarat că echipa lui Trump pare pregătită să ofere Kievului râvnitele garanții de securitate similare cu cele ale NATO, certificate de către Congresul American. Deși detaliile rămân puține, o declarație comună în 6 puncte a liderilor europeni oferă o oarecare claritate cu privire la ceea ce ar putea oferi aceste garanții de securitate. Și anume, o forță condusă de către Europa și susținută de SUA ar urma să fie desfășurată în spatele liniei frontului ucrainean pentru a ajuta la reconstrucția armatei ucrainene și la securizarea mărilor și a cerului. SUA ar urma de asemenea să asiste la monitorizarea armistițiului. Coaliția voluntarilor a căutat de mult timp un susținător american pentru forța sa de reasigurare destinată Ucrainei, de exemplu sub formă de informații sau sprijin aerian. Toate acestea ar fi ancorate într-un angajament obligatoriu din punct de vedere juridic al partenerilor de a restabili pacea și securitatea în cazul unui viitor atac, prin măsuri care includ forța armată, asistența de informații și logistică, acțiuni economice și diplomatice. Este foarte puțin probabil, bineînțeles, ca Rusia să fie de acord cu un astfel de acord dacă nu ar exista vreun indiciu că SUA nu ar respecta niciodată termenii vreunei garanții de securitate pe care a oferit-o. Formularea pare să acorde părților o largă discreție în alegerea instrumentelor pe care doresc să le utilizeze. Într-adevăr, acest lucru reflectă îndeaproape articolul 5 al NATO, care prevede că asistența acordată unui aliat poate implica sau nu utilizarea forței armate.
Și vedem acest întreg material al celor de la Kyiv Independent. O să vă las și link în comentarii. Cei de la Kyiv Independent se întreabă: Can Trump be trusted? Este Trump de încredere? Putem avea încredere în Trump? Nu știu dacă putem avea încredere nici în Trump și de asemenea ni se explică poziția rusească, una, așa cum știm, foarte, foarte rigidă, una foarte, foarte dură. Trecem la ziua 1394 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 950 de militari, 5 tancuri, 27 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare 330 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State pentru a vedea dacă există modificări ale fronturilor și o să începem cu partea sudică, cu Hersonul. Se observă că aici, în zona Hersonului, n-au existat modificări ale fronturilor. Trecem la Zaporojie și observăm că la nord în nordul Zaporojiei, nord-est, mai precis, rușii au avut un avans destul de important, reușind să ocupe în întregime Dacne și să meargă mai către vest și către nord-vest de Dacne. Este un avans rusesc undeva la 5-6 km pătrați în estimarea mea. De asemenea, în punga Pokrov-Smârnograd, rușii au reușit, așa cum se observă, un avans destul de mic, l-aș numi eu, un avans undeva la 1,5 km pătrați. Dar, totuși, trebuie specificat că acesta este un avans în interiorul Pokrovskului, așa cum se poate observa. Deci, din Pokrovsk a mai rămas, probabil, 40% de ținere, sau mai bine zis, 40% din Pokrovsk este încă contestat de cele două armate ruse și ucrainene. Mârnogradul, așa cum se poate observa, în continuare este în posesia ucrainenilor și cam 30-40% din Mârnograd este disputat în acest moment de ucraineni și ruși. Vedem că la nord de Pokrovsk, în Dobropilea, frontul este stabil, Ceasov Iar de asemenea, dar înspre Slaviansk, vedem în zona aceasta, rușii au reușit de asemenea un avans destul de, hai să zic mediu, că nu-i nici mare, nu-i nici mic, undeva la 3-4 km pătrați, înspre Zvanivka, vedem aici localitatea Zvanivka. Deci rușii au ajuns la porțile Zvanivka în această zonă a Slavianskului. Mai la nord dăm un ochi să vedem dacă în Kupiansk s-au modificat fronturile. Din păcate nu observăm că încă rușii apar aici cu aceste două pete, că ar fi în continuare înrădăcinați în Kupiansk, cu toate că sunt încercuiți de mai bine de 4 zile, așa cum știm, deci de fapt sunt de vreo 5 zile, chiar de sâmbătă trecută. Vom vedea ce se întâmplă și în această zonă, dacă vor exista modificări ale fronturilor. Zona Vovceanskului, observăm de asemenea că n-au existat modificări ale frontului, nici în cealaltă zonă a Harkivului. Dăm un ochi și pe hărțile de la, aici este zona Kurskului rusesc, iar asta este zona Sumă, da? Unde ucrainenii mai dețin o bucată destul de mică, hai să o mărim să o evaluăm corect, la Tetkino, o știți foarte bine, undeva la 6-7 km pătrați. În rest, din câte văd eu aici, lucrurile nu s-au schimbat în regiunea Sumă.
Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 17 decembrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Putin și-a subliniat public și explicit angajamentul continuu față de obiectivele sale maximaliste de război în Ucraina, aceleași obiective pentru care Putin a lansat invazia sa la scară largă din 2022. Declarațiile acestuia continuă să demonstreze că acesta nu va fi mulțumit cu un acord de pace bazat pe planul de pace în 28 de puncte propus de către Statele Unite ale Americii. Garanțiile solide de securitate pentru Ucraina sunt esențiale pentru a asigura că orice acord viitor produce o pace durabilă, însă Kremlinul a respins public ideea unor astfel de garanții. Belousov a folosit confiscarea de către Rusia a așezărilor mici și mijlocii pentru a susține afirmațiile false ale Rusiei, conform cărora forțele rusești pot cuceri rapid centrele populate semnificativ mai mari care alcătuiesc centura fortărețelor Ucrainei. Da? O întreagă analiză aici. Vedem și care este harta cu controlul rusesc asupra unei părți importante din Donbass, asupra unei părți importante din Donetsk, din regiunea Donetsk, la data de 16 decembrie 2025. Comentariile lui Belousov demonstrează că forțele rusești se optimizează pentru războiul pozițional în Ucraina, nu pentru manevra mecanizată necesară pentru a obține câștiguri rapide la scară largă, care, bineînțeles, ar presupune foarte, foarte mari pierderi. Acest Belousov a încercat să ascundă problemele legate de efectivele militare ale Rusiei anterior, pentru că acesta a susținut că aproape 410.000 de militari ruși au semnat contracte cu Ministerul Rus al Apărării de la începutul anului 2025, adică 8.200 pe săptămână sau 32.800 pe lună. Dar datele statului major general ucrainean privind pierderile rusești indică faptul că forțele rusești au suferit o medie de 34.600 de victime pe lună între ianuarie și noiembrie 2025, ceea ce sugerează că numărul de recrutări a lui Belousov nu înlocuiește pe deplin pierderile rusești. Cifra pretinsă de Belousov este probabil exagerată, așa cum au arătat anchetele presei rusești de opoziție, care examinează cheltuielile bugetului federal rusesc pentru plățile către noi recruți. Putin și Belousov au evidențiat puterea militară și nucleară a Rusiei în timp ce amenințau Europa. Da. Așa face tot timpul Putin când pierde. Amenință nuclear. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Kupiansk și Pokrovsk, iar forțele rusești au avansat recent în apropiere de Kupiansk, Siversk, Pokrovsk și în vestul regiunii Zaporozhye, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. La final vă prezint hărțile Institutului cu axa nordică, regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, deci direcția Pokrovsk, și aici Pokrovsk și Mârnograd. Deci Pokrovskul vedem că într-adevăr apare pe harta și a celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, că este intens disputat și ucrainenii mai dețin foarte puțin din Pokrovsk. Din fericire, încă Mârnogradul este în bună parte în mâinile ucrainenilor, iar cealaltă jumătate este cu galben, se vede, disputat. Novopavlivka, Dnepropetrovsk și axa sudică Zaporozhye, orașul, sau mai bine zis, da, de fapt este orașul Zaporozhye și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, dar nu înainte de a vă îndemna. Dacă ați găsit lucruri interesante în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!